Așa arată omleta noastră. Eu sunt Iuliana. Dacă v-a plăcut rețeta mea, vă aștept pe canalul meu de YouTube. La următoarele videouri, vă rog să dați un like și să vă abonați la canalul meu. Vă mulțumesc frumos și vă doresc toate cele bune. Bun găsit! Astăzi vom pregăti o omletă cu ardei, ardei gras. Dacă doriți, puteți pune și gogoșari. Eu am ales 2 ardei de culoare roșie, puteți pune și verzi, galben, de care doriți. O ceapă mai măricică, ulei, eu am să pun 2 linguri de ulei, 4 ouă, piper și sare. Așa, dar ne apucăm de treabă. Ceapa o tăiem filiuțe. Este o omletă super bună și gustoasă. Așa. O să tăiem toată ceapa. O să punem ceapa la călit. În timp ce se cărăște ceapa noastră, o să tăiem ardeii. Le puteți tăia pe lung, le puteți tăia cum doriți, doar să fie așa. Tăiați în jur de jumătate de centimetru. Îi puteți tăia așa sau puteți tăia așa. Este un prânz sau o cină foarte rapidă, nu necesită foarte mult timp. Așa, și dacă doriți, puteți să tăiați în gât. Uite așa. Ceapa noastră s-a călit, am lăsat-o 3 minute în timp ce am tăiat ardeii. Adăugăm ardeii. Secretul omletei acesteia este să nu dăm la foc tare. Trebuie să dăm la foc mic spre mediu. Am pus ardei. Amestecăm puțin. O să punem capac. Dacă necesită, puteți să adăugați câteva picături de apă. Eu o să pun cam o lingură, pentru că ardeii o să lase apă. Punem capac și lăsăm să se coacă încet, încet. După cum vedeți, ardeii au lăsat un pic de zeamă, pentru că fiind la foc mic, iese foarte bine din ardei. Ardeii conține foarte mult apă și iese apă foarte, foarte ușor. Deci lăsăm așa cu capac să fiarbă la foc mic. Dacă vedeți că se prinde și așa, puteți să mai adăugați puțină apă. Atât ceapa cât și ardeii sunt gata. Luăm capacul, o să punem un pic de sare, piper, și lăsăm descoperit. În felul ăsta o să iasă toată, o să se evapore toată apa. Ca să devină așa frumos
fără apă. Ca să putem pune ouăle. O să punem ouăle să vedeți ce frumos o să iasă. Ardeii sunt gata. I-am lăsat la răcit. Am spart cele 4 ouă. Am pus un pic de piper. O să adăugăm și puțină sare. O să le amestecăm frumos. Și adăugăm ardeii. Eu am să încerc să fac altfel. Dar puteți adăuga peste ardei. Și îl lăsați la foc mic spre mijlociu cu capac. Apoi, cu ajutorul capacului, o să întoarceți ardeii. Eu o să-i fac altfel, o să vă explic cum. Aici am câteva felii de pâine integrală. Așa. O să vă arăt ce o să fac acum. Aici am un cerc. Și cu ajutorul acestui cerc deci am format aceste cerculețe din pâine. Cine dorește, le poate tosta. Cine nu, le poate mânca așa, pentru că este o pâine moale. Deci am adăugat ardeii în ceapa, aici, peste ouă și amestecăm. Bineînțeles că ardeii și ceapa s-au răcit. Așa. Aici am o crăticioară mică. Am pus puțin ulei de măsline. Să dau drumul. Am pus cerculețul cel metalic cu care am tăiat pâinea. Care am decupat pâinea. Și o să turnăm aici omleta noastră cu ardei. Da, uitați, am pus așa. Și o să punem capac, să coacem la foc mic. Ia uitați ce frumos a ieșit. Cine dorește, poate să pună și o felie de brânză topită deasupra. Așa. Și o să adăugăm și următoarea felie. Ne uitați, un deliciu.